Senatul a aprobat un proiect de lege inițiat de ministrul Agriculturii Daniel Constantin, prin care fermierii crescători de animale, cărora li s-au imputat subvențiile acordate între 2007-2010, să fie scutiți de la plată, iar celor care au restituit sumele primite le vor fi dați banii înapoi. Potrivit proiectului, fermierii care au fost notificați să restituie sumele primite de la Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură în perioada 2007-2010, pentru că au avut datorii la stat, nu vor mai fi obligați să le restituie, iar cei care au restituit banii îi vor primi înapoi. Potrivit lui Ioan Tărău, șeful Serviciului Examinări Cereri în cadrul APIA în Sălaj, Curtea de Conturi a verificat în anul 2007 36 de fermieri, iar la 16 dintre ei s-au găsit mici nereguli. Pentru aceste nereguli, Curtea de Conturi a cerut restituirea subvențiilor primite. APIA Sălaj a contestat în instanță decizia Curții de Conturi, iar de atunci sunt în proces cu instituția. Noi am contestat, am ajuns în instanță, încă suntem în instanță cu... în județul Sălaj. Deci în județul Sălaj nu le-a fost reținut nimic. Noi suntem în proces. A fost odată până la alta curte, s-a întors așa. Acum, de fiecare dată, fiindcă noi am despărțit procesul respectiv în două, unu, suspendarea până la judecarea pe fond și deci procesul ăsta cu suspendarea aplicării, că aplicarea era imediată, de altfel, deciziei Curții de Conturi. Și atunci, am obținut hotărâre definitivă, suspendarea până la judecare, și atunci au fost scutiți oamenii de a da banii înapoi. Senatul este prima cameră sesizată în cazul adoptării acestei legi, votul final urmând să fie dat de Camera Deputaților, care este cameră decizională.